Bine ați venit, dragilor din Zodia Taur! Sunt încântată să fim din nou împreună la o nouă lectură pentru perioada 2 până pe 8 februarie. Așa că, dragilor, dacă aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau ascendentul în această zodie, mesajele pot fi de asemenea destul de relevante și pentru voi. Vă reamintesc că este totuși o lectură generală pentru un colectiv mult mai larg, așa că vă rog ca din lectură să luați decât ceea ce simțiți că rezonează cu voi. Înainte să începem lectura pentru zodia voastră, dragilor din Taur, vreau să mulțumesc tuturor celor care sunt deja aici, care mă susțin și apreciez enorm de mult fiecare comentariu de susținere, fiecare gest de apreciere și fiecare gând bun care vine din partea voastră. Iar dacă sunteți aici pentru prima dată și simțiți cumva că acest canal vă aduce claritate, ghidare sau poate liniște interioară, eu vă invit cu mare drag să vă abonați și dacă doriți, desigur, îl puteți susține printr-un simplu like. Astăzi am decis să folosesc arcanele majore dintr-un, să zicem așa, o combinație de oracol tarot, simbolon se numește, pentru a vedea energia acestei săptămâni pentru voi, dragilor. Ei, și cum să nu avem fix energia iubitoarei, celei care iubește. Avem o energie voastră a Taurului și desigur îl avem și pe Venus, așa că este o săptămână în care vreți să vă simțiți bine în pielea voastră, vreți să obțineți acea atracție fizică, vreți să, cum să spun eu, să ieșiți în evidență. Poate o să fiți mai înclinați pentru nu știu, pentru tot felul de specialități, ca să spun, sau plăceri culinare în această săptămână, sau pentru a vă păstra aspectul frumos, o atenție mult mai mărită vis-a-vis de voi, de aspectul vostru exterior și de felul în care voi, în care faceți ca ceilalți să vă perceapă. A spune că vă veți ocupa, mai ales doamnele, dar nu neapărat, poate și domnii, mai mult de partea de cosmeticii, de poate unii chiar își vor programa anumite chirurgie cosmetice, de ce nu? Cert este că e o săptămână în care practic vă alimentați energetic din propria voastră imagine și faceți cumva absolut orice pentru a o menține, pentru a vă simți bine în pielea voastră. A spune că pe de altă parte, putem vorbi un pic și de partea de umbră în care unii dintre voi vă simțiți cumva în inferioritate sau vă simțiți cumva, v-ați dezvoltat așa în ultima perioadă un complex de inferioritate față de ceilalți și aveți senzația aia că nu valorați mai nimic, mai ales dacă nu primiți confirmări din exterior, ceea ce poate crea și anumite frustrări. Dar, per general, eu sper să, chiar dacă poate vă regăsiți în partea asta de umbră, să reușiți cumva să ieșiți și poate tocmai de aici apare această tendință, vreau să ies în evidență, vreau să arăt că strălucesc, vreau să arăt că pot și să mă simt bine în propria mie piele. Hai să mergem mai departe să vedem ce ne spune și tarotul, ce vine pentru dragii mei din Taur sau cu legături puternice cu această zodie în săptămâna 2-8 februarie. Să vedem. Bun, haideți să vedem. Situația actuală pentru voi, dragilor, e un nou de cupe. E o realizare, e o stabilitate, un progres. Este ceva care vă mulțumește și vreau să specific acest lucru. Nu neapărat, cum să spun eu, numai pe parte profesională sau financiară. E vorba de faptul că cumva îți dai seama că sunt importante și relația ta, o familia din care faci parte. Este, cum să spun eu, îți dai seama că dacă depui un efort, dacă ești dedicată,
către ceva important din viața ta, atunci încep să se vadă și rezultatele. E posibil chiar unii dintre voi să aveți o mică reușită, o recunoaștere profesională sau poate colegii, superiorii voștri îți valorează dedicarea și efortul tău, arătându-ți respect, poate arătându-ți o recunoaștere materială sau pur și simplu există ceva care îți aduce bucurie și îți crește așa autoestima și tocmai de aici apare și această energie a femeii iubitoare, da, energie iubitoare, dacă să nu fac diferențe între doamne și domni. E posibil să reușiți să rezolvați o problemă financiară sau să reușiți să rezolvați, să găsiți soluția vis-a-vis de situații legate poate de niște bani și în felul ăsta, nu știu, ori că recuperați niște datorii, ori că vin niște câștiguri destul de neprevăzute. Cert este că situația voastră în această săptămână va fi una destul de bună, în care chiar și pe partea asta sentimentală veți aprofundiza mult mai mult sentimentele dintre voi. Pentru cei care se află într-un cuplu, va crește comunicarea, planurile în comun vor fi foarte favorizate, iar chiar și cei singuri, aș spune că veți avea tendința asta să ieșiți, să cunoașteți oameni noi, să interacționați cu tot felul de clase de persoane, pentru că apare gândul ca, știi cum e când nu știi de unde sare iepurele și e posibil ca cineva, o energie dintr-o mulțime să se poată transforma într-o frumoasă relație. Noi mergem mai departe și să vedem ce nu prea este în favoarea voastră. Aș spune cu asul ăsta de spade, aș zice că e posibil să nu prea fie în favoarea voastră ori ieșirea la suprafață a unui adevăr, ori schimbarea bruscă a unui plan sau abordarea poate nu tocmai inspirată a unui nou proiect de viață, a unui nou mod de a vedea lucrurile sau unui nou fel de a alege posibil. În special trebuie să pun accent foarte mult pe partea asta profesională. E posibil ca unii dintre voi să, nu știu, în încercarea de a face ceva nou, să acceptați o activitate care nu are nimic de văzut cu ce făceați voi înainte. Și asta e posibil să vă aducă mici opreliști, mici obstacole. Să fie ceva cu totul și cu totul nou, dar ori că nu sunteți foarte pregătiți, ori pur și simplu o să fie destul de dificil sau să nu fie atât de favorabil pe cât v-ați fi dorit voi. De asemenea, iară pe partea financiară, aș lua-o ca pe o atenționare, nu este o săptămână să cheltuiți bani, cum să spun eu, pe investiții foarte mari. De ce? Pentru că șansele sunt cu 2 tăișuri. Așa că se recomandă totuși să fiți precauți și chiar dacă totuși aveți această tendință de a vă risca, este indicat să o faceți, dar numai și numai după o profundă analiză vis-a-vis de un împrumut care ori ți se cere în mare parte și care, trebuie să vă spun adevărul, e puțin probabil ca voi să mai puteți recupera banii ăștia. Și în felul ăsta este cineva care probabil o să vă ceară o anumită sumă de bani împrumut și pe care nu știu dacă vă uit sau nu neapărat cu intenție, cu reavoință, să nu mai poată să vi dea înapoi și în felul ăsta se pot strica relații. Așa că, cel puțin în această săptămână, toate aceste lucruri joacă un pic negativ sau defavorabil pentru voi. De asemenea, există riscul pentru mulți dintre voi ca un adevăr să termine sau să înceapă încheierea unei relații. Acum, știți cum e,
fiecare deține propriul adevăr. Dar de obicei, adevărul adevărat este cumva la mijloc. Iar lucrul ăsta, dacă se întâmplă, nu e neapărat un capăt de drum. Adică nu e ca și cum ai zice, gata, până aici nu mai se poate face nimic. Nu, dacă există dialog rațional, sincer, atunci se poate începe o nouă etapă, poate chiar mult mai bună, pentru că de obicei experiențele negative aduc lecții importante și în felul ăsta există șansa totuși să lăsați ce este rău în urmă și să începeți, știți cum e, punct, și de la capăt, dar mult mai înțelepți și cu mai bune principii, morale, valori, mult mai bune, mult mai benefice pentru voi. Cei singurei aș spune că faptul că poate vă simțiți pregătiți să începeți o nouă relație și să vă avântați așa, da, cu capul înainte, să nu fie tocmai cea mai bună variantă în această săptămână. Luați-o pe îndelete. Luați-o pe îndelete. Bun. Ce este în favoarea voastră? Și avem Marea Împreoteasă, care este arcanul reprezentativ pentru voi, dar vă reprezintă pe voi, dragilor, din Taur, și care paradoxal reprezintă atât zodia Taur, cum avem aici, dar reprezintă și Venus. Așa că se repetă energia, o energie accentuată de îmi pasă de mine, vreți să luați contact cu partea asta voastră feminină, pentru a face prioritar în primul și în primul rând emoțiile voastre, pasiunile voastre, puterea voastră interioară și a ieși în evidență, a arăta lumii, uite că pot să strălucesc, uite că pot să arăt altfel. Da? Este în mare parte aceleași mesaje ca și cu energia principală. Vreți să ieșiți în evidență, să vă ocupați mai mult de voi și de felul în care voi arătați din punct de vedere exterior și de felul, poate la unii dintre voi crește dorința de a deveni mame, de a deveni părinți. Și acest lucru este posibil. De a vă bucura până la urmă de viață. În felul vostru. Eu aș mai spune și pe partea asta profesională, e posibil în mare parte să vă tenteze activități precum legate de înfrumusețare cosmetică, nu știu, croitorie sau chiar și în mediul ăsta al culinarului, da? Ce ține de bucătărie, de alimente și prepararea lor, da? Să fiți așa mai dornici să învățați tot felul de rețete, nu știu, orice ce ține de acest lucru, dar așa cum am mai spus, per general, este o săptămână în care voi vreți cu tot din adinsul să ieșiți în evidență, să atrageți atenția și să arătați lumii că puteți să străluciți și puteți să faceți schimbări importante în viața voastră. Ce puteți voi controla? O decizie. Nu știu dacă zodia Gemeni vă spune ceva, dar avem îndrăgostiții care ne vorbește de opțiuni. Opțiuni care aduc decizii cruciale, importante, la care voi veți avea tendința de a le lua cu emoție. Și este posibil, de asemenea, și un lucru pe care voi îl puteți controla cu precădere cei care aveți poate un ascendent în Gemeni. Și acela că, și aici într-adevăr trebuie să acordați un pic de atenție, cei care aveți un ascendent în Gemeni, de multe ori aveți tendința de a vă suci. De acum fac cu tare lucru și imediat schimbați drumul. Aici e un lucru care într-adevăr va trebui să-l controlați, cel puțin în această săptămână, în mod special. De ce? Pentru că pot apărea, cum am mai spus, alegeri, decizii importante. Și e posibil să apară situații care cumva se urgentează și te împing, vrei, nu vrei, să faci o alegere, că e între două persoane, că e între două situații,
trebuie să o faci. Nu știu, poate vorbim de și de comunicare, da? E un lucru pe care stă în puterea voastră, comunicarea cu ceilalți sau comunicarea acestei decizii, acestei alegeri, este cu precădere, eu aș spune, mai ales pe partea asta profesională, încercați în această săptămână, ține foarte mult de voi să nu amestecați, știi cum e, munca cu iubirea. Să evaluați foarte bine lucrurile și putem vorbi chiar de o alegere importantă la nivel profesional, care poate aduce schimbări poate de job, poate schimbări de locație, dar care vine la pachet și cu noi responsabilități, că pot fi pozitive pentru voi, desigur, dar trebuie să țineți cont de acest lucru. Posibil să aveți și un dram de noroc, așa cum bine am văzut, și cu împărăteasa, un dram de noroc pe parte financiară, să vă vină niște bănuți. Eu aș spune și să cheltuiți pe ceea ce pe voi vă interesează, pe aspectul vostru, dar trebuie să o faceți totuși destul de rațional și să vă gândiți strict la posibilitățile voastre, nu să depășiți bugetul. Dar asta stă cumva în puterea voastră. În schimb, ce nu puteți controla în această săptămână, avem o regină de cupe. Zodii de apă, Rac, Pești sau Scorpion. Posibil ca această regină de cupe să-mi vorbească de cineva care are care are legătură poate cu zodiile de apă, Rac, Pești sau Scorpion, dar care se conectează foarte, foarte bine ori cu voi, ori cu ceilalți din jurul vostru. Și e un lucru care, într-adevăr, voi nu-l puteți controla, dar asta nu înseamnă că nu poate să vă aducă și reușite. Pentru că, de asemenea, îmi vorbește de o reușită pe un anumit proiect creativ sau la locul de muncă cineva care vă poate ajuta, poate să vă devină un foarte bun aliat pe partea asta profesională. Cât privește bănuții, de asemenea, chiar dacă voi nu puteți controla, ține foarte mult de hazard, mare atenție, și de o veste bună, care vă poate ajuta, așa cum bine am văzut, să găsiți soluții pentru a îmbunătăți partea asta materială și, în general, așa aș spune că apare importanța relației cu o persoană care poate să vă ajute. Chiar poate să vă ajute, poate să vă sprijine în ceva anume. Dacă vorbim de partea asta amoroasă, sentimentală, cei care sunteți într-un cuplu, relația este destul de calmă, emoțiile sunt destul de profunde și solide și chiar dacă pot apărea involuntar, nu neapărat din cauza voastră, anumite mici probleme, ele se pot rezolva. Cum de asemenea putem vorbi și de cei care sunteți singurei. Este un moment tare bun, dragilor, să nu forțați nota în această săptămână, să fiți voi înșivă, pentru că este de fapt, aceasta este cheia succesului pe partea sentimentală pentru voi, dragilor, și care sunteți singuri din zodia Taur și mai ales dacă aveți și ca și ascendent o zodie de apă, Rac, Pești sau Scorpion. Care este mesajul pentru această săptămână? Mesajul pentru voi: trezește-ți sufletul. Și spune așa: iluminarea sufletului este o profundă transformare la nivel interior. Te face să începi și să acorzi o mai multă atenție propriilor tale dorințe interne și să lași în urmă acest zgomot lumesc. Iluminarea este momentul când te întorci la propria ta esență, atunci când te trezești și simți o pace și o claritate fără precedent. Vei ști ceea ce îți dorești cu adevărat și îți vei urmări scopul cu mult curaj. Este de fapt, mai mult sau mai puțin, are legătură cu energia întregii săptămâni, dragilor. Este un îndemn de fapt de a te gândi și la sufletul tău și de fapt să-ți dai seama că există momente în viață în care trebuie să hrănim și acea parte internă și nu doar partea fizică, da? Că avem
Nu suntem formați atât din trup fizic, dar și din suflet, din spirit și trebuie să ne facem timp pentru a hrăni nu numai corpul, ci și sufletul și spiritul nostru. Și numai în felul acesta cumva vei simți acea eliberare, vei simți acea pace și acea claritate, adică te ajută, o bună corelație între trup și suflet ne ajută nu numai pe voi, pe noi toți să vedem lucrurile mult mai clar și să facem ceea ce trebuie pentru ceea ce ne dorim cu adevărat. Bun, dragii mei, cam aceasta a fost lectura pentru voi, pentru această săptămână de februarie, iar dacă energia, mesajele și modul meu de a face lectura au rezonat cu tine, eu mă bucur că ești aici, iar dacă nu este așa, atunci nu uitați, fiecare are libertatea de a alege ce fel de conținut își dorește să urmărească, dar eu vă mulțumesc tuturor celor care aleg să fie aici, alături de mine și vă urez tot binele din lume, multă energie pozitivă, echilibru și pace interior. Iar până la o nouă lectură, ca de obicei, să fiți iubiți, dragilor!